Sublim Safir, Bioser, ce realizează reconstrucția structurilor esențiale pentru sănătatea și tinerețea pielii, colagenul și elastina. Cum, în primul rând, crește energia celulară cu ajutorul elementelor macroergice pe care le deține. Aceasta este determinantă în transferul și metabolizarea ingredientelor sale. Safir protejează activele cu acțiune de lifting, polipeptide, matrichine, complex nucleici ADN și ARN, aminoacizi, compuși organici, complexe vitaminizante, factori de sintetizare și de oxigenare, care toate împreună determină o creștere structurală pentru colagen și elastină și alte substanțe ce determină fermitatea și aspectul tonifiat al dermului. Serul mai generează și o îmbunătățire a rezistenței și protecției față de degradarea enzimatică și oxidativă. Micșorează rata de deteriorare celulară. Este un booster regenerant al tenului cu rezultate semnificative.